Salutare, avem o nouă jucărie. Power Jack, 2000 de W, frecvență joasă. Astea fiind prezentările, un fen industrial, o priză, un wattmetru, un wattmetru pentru DC și haideți să vedem ce consum are. L-a mers în gol, adică în standby, fără consumator. Îl pornim. Așa. În jur de 20 de W, fără ventilatorul pornit. Pornim și ventilatorul. Bun. Uităm. 26 de W. Bun, până aici e ok. Bateria ar fi bunicică pentru un test și hai să vedem. Începem cu prima treaptă. Vedem ce se întâmplă. Ne arată aici un 900 de W consum și deja bateria s-a dus jos. 1100, 1200 de W consum. Încercăm acum treapta a doua. Nu 300 de W consum, nu rezistă bateria. Văd că îl duce și pe treapta a doua. Unicel. Ar trebui o baterie mai bună, dar mai încercăm o dată în test direct pe treapta a doua. Ia să vedem ce se întâmplă. Cam 1900 pe DC. Da. Zic că e destul de ok. Funcționează, văd că Power Jack-ul ăsta, din păcate, nu am baterii mai bune să lungim un pic testul. Deocamdată mulțumit. Hai, bun, foarte bun, mulțumit.